Bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Sunt Alina și astăzi vreau să vorbim despre sportul în sarcină. Ce sport fac? Care sunt recomandările mele pentru viitoarele mămici? Care sunt exercițiile mele preferate? Etc. Lucruri simple. Let's just keep it simple. O să fie un video de 10 minute, ceva de genul ăsta, în care o să vă arăt ce exerciții fac. Lucrăm upper body, ca să avem brațele puternice pe când vine bebe. Și, bineînțeles, picioare și gluți, foarte puțin core exercise. Rutina de sport de dimineață, astăzi facem brațe, n-am apucat să fac ieri. Încerc să fac exerciții cumva de luni până vineri, câte o zi nu mi iese pentru că plec de vreme, în oraș sau la birou, dar pe cât posibil încerc să mă mișc și să rămân activă. După cum bine știți, exercițiile sau abdomenul, mai bine spus, se lucrează foarte ușor din tot felul de exerciții și o să vedeți că și dacă sunteți însărcinate și dacă nu sunteți însărcinate și o să faceți exercițiile astea, tot o să simțiți că se lucrează abdomenul, chit că noi lucrăm prioritar fie picioare, fund. Astăzi port un echipament de la MyProtein. Cam toate lucrurile de la MyProtein o să le găsiți pe pagina mea custom made, pe care o să vă las în descriere. Acestea sunt o pereche de colanți. Am luat mărimea M, însă momentan, la 32 de săptămâni, am apucat să-i port doar de 2 ori peste burtă. Nu mai pot să-i port peste burtă. Și un top foarte fain pe roșu. Îmi plac foarte mult culorile bright pentru sport. Se pare că îți dau așa un boost de energie. Chit că noi lucrăm prioritar fie picioare, fund și alte grupe musculare, pentru că atunci când respiri corect, poți lucra tot corpul și o să vedeți că și pe videoul meu se vede treaba asta. Într-adevăr, în sarcină sunt de evitat multe exerciții, de aceea primul meu sfat este să apelați la un antrenor care să vă ajute în această direcție. Nici eu nu știam la început de unde să o iau. Nu am făcut sport primul trimestru pentru că, după cum bine știți, nu e recomandat să faci sport în primul trimestru. Eu făceam sport în fiecare dimineață. Mi-a fost puțin greu să mă las de rutina asta, în ideea în care sunt dependentă într-un fel sau altul de eliberarea asta de endorfine care vine în urma orei zilnice de sport pe terasă. Am revenit într-un moment bun, aș spune, undeva la 4 luni, cred că aveam, de sarcină, când am reînceput să fac sport. Am vorbit cu Sergiu Sandu, care era pe vremea respectivă antrenorul lui Carmen și este în continuare. Cu Sergiu Sandu am pus la cale un program de antrenament personalizat pentru mine. I-am spus că îmi doresc foarte mult să lucrez brațele, picioarele, fund, practic tot ce se poate lucra în sarcină. După cum vedeți, am început undeva de la 54 de kilograme și acum momentan am un 67,7, tot cu cameră, trebuie să țin și camera, de fapt e un 66,7, deci am pus în jur de 13 kg, 12 kg, 713 kg până acum. În care vorbesc, sunt la săptămâna 36 de sarcină, mai avem aproximativ o lună până la final. Nu asta e grija mea, să nu mă îngraș sau cât mă îngraș sau cât pun pe mine. Vreau să rămân în formă, sportul mă ajută să fiu mobilă, să am o stare bună, așa, overall. Sportul te ajută și în travaliu, adică în mod cert, dacă îți dorești să naști natural. Faptul că faci sport te va ajuta și cu managementul durerii, dar și cu nașterea propriu-zisă. Acum, recomandarea mea principală pentru voi, pentru viitoarele mămici. Recomandarea mea numărul 1 este să întrebați medicul dacă aveți voie să faceți sport, dacă totul decurge normal cu sarcina, cu siguranță vă va spune da, este în regulă, puteți face mișcare. Regula numărul 2 ar fi musai, luați-vă un trainer online sau orientați-vă, căutați-vă exerciții pe YouTube care sunt cumva permise în sarcină. Nu ai voie să faci exerciții în care stai pe spate sau în care pui prea multă presiune pe abdomen în mod cert, dar lucrurile astea o să le simțiți și voi. Ascultați-vă corpul, pentru că îți va spune când faci prea mult efort. Dacă nu
Dacă nu te simți bine, dacă simți că amețești, dacă simți că nu ești în stare, dacă simți că exercițiile astea sunt prea mult pentru tine, nu le face, pur și simplu. Sau fă ceva mult mai light. Sunt foarte multe lucruri pe care le poți face, de fapt. Te poți plimba pe jos, poți și alerga, însă lucrurile astea trebuie să le faceți în primul rând cu acordul medicului. Încerc să repet asta pentru că e foarte important, fiecare femeie e diferită, fiecare corp e diferit, fiecare sarcină e diferită. Poți avea simptome foarte diferite de la o sarcină la alta și cred că așa, overall, e important să încep de la a întreba medicul, a merge pe niște exerciții care sunt potrivite în sarcină și aici răspunsul meu a fost să lucrez cu un antrenor personal și am făcut online în perioada asta de pandemie. Și numărul 3, bineînțeles, să-ți asculți corpul. Asta e foarte important, dar vreau ca acest video să vină către voi nu doar cu o serie de propuneri de exerciții pe care le puteți face în sarcină, pentru că puteți face toate aceste exerciții în sarcină încă din al doilea trimestru, de la început, între ghilimele, al doilea trimestru. După cum vedeți, am folosit echipament minimal, greutăți de 1 kg, am folosit săculeți de 2 kg la picioare, pe care îi folosesc frecvent în antrenamentele mele de legs day și glutes. Și pentru upper body folosim preponderent niște mănuri Spider-Man. Vă recomand să-i dați follow lui Sergiu Sandu pe Instagram, el știe de unde se pot lua mănușile astea. Mi le-a trimis prin curier, a zis ai grijă să nu mi le pierzi, să nu le țăpi în râpă în caz că te enervezi pe ele. Și într-adevăr îmi pun săculeții la picioare sau îmi pun aceste mănuri Spider-Man pe mâini și încerc să uit de ele, astfel antrenamentul este mult mai eficient. Asta e un exemplu foarte bun de un exercițiu care, cu respirația corectă, bineînțeles, îți include partea de core, da? De abdomen. Cam astea au fost propunerile mele și recomandările mele pentru voi. Vreau să vă încurajez să rămâneți active, vă ajută să nu vă închilosați, vă ajută să vă simțiți mai bine, vă ajută și la naștere, vă ajută și la recuperare după și vă ajută overall ca eliberare de endorfină. Sper că v-a plăcut acest episod, sper că v-a fost de folos și ne vedem curând cu alte videouri aici pe YouTube. Vă pup! Cu drag, Alina!